Atunci acasă am văzut în oglindă o făptură cumplită. Acum mă uit la mine în liniște. Nu m-aș lovi pentru nimic în lume. Obrazul meu are ceva solemn. Da, da, și un ciorap poate fi solemn dacă îl aranjezi într-un anumit fel. Și un ciorap poate fi solemn. Ah, e timpul să nu mă mai gândesc la nimic. Trebuie strâns totul, totul, totul trebuie strâns de pe masă. Mai ales cutiuța cu agrafe de păr trebuie să dispară. Nu e demn de mine să am o cutie cu agrafe. Când o să intre sora mea pe ușă, neapărat o să vină. Mă rog, știu că nu pot să mor la comandă, dar eu așa am decis. Trebuie să găsească totul, totul în ordine. Poate că nici nu o să observe ceea ce am decis eu. Și am și pus în aplicare, dar asta nu contează. Eu prevăd că o să vină vecinii și cunoscuții și eu ce prevăd, văd și că Maxim n-o să vină. Nici nu țin neapărat. Tot ce vreau e să nu mai aud niciodată zgomotul apei în lighiene dimineața când oamenii se trezesc din somn și se spală. Gândesc așa. Altădată, cred, iubeam cu voluptate apa. Să fi fost numai beția dâncurilor? Să fi plonjat prea aproape de fund, traversând și depășind cu voluptate vinovată speciile mișcătoare și colorate ale împărăției lichide? Să fi fost casa asta sătulă și supra-sătulă, râvnință-mă înghită și scuipându-mă apoi afară cu dezgust ca să mă determine să îmbătrânesc, privindu-mă în oglinzile ei, privindu-i detaliile ornamentale, crinii, rozetele, torsiunile metalice, lanțurile, bolțile frânte, lumânările trufașe. Dar poate că nu are nicio culpă această casă. Vina fiind numai a mea. Pentru că toate întâmplările iau forma celui căruia îi se întâmplă. Și nu e deloc obligatoriu ca ultimii mei ani să-i petrec în aceste odăi. Poate că o altă lege, tot cu aparență modestă, să mă oblige să-mi iau pianul la spinare, să ne mutăm cu tot timpul adunat în noi, într-o altă casă, firească, fără drame precipitate, o casă simplă cu patru oameni în vârstă, în care eu însămi să scap de caracterul meu deformator, de recuzita acelor cărți cu mistere artificioase. Da, ce bine ar fi să decădem! Să cădem într-o condiție fadă, să nu se mai audă de noi. Sau să se audă un cântec. Să fim auziți cântând. Viața asta atât de frumoasă, plină cu liliac sălbatic înmugurind în dulcea zăpadă, cu căze imponderabile și rezistente, cu strop de apă sclipitor și bombați pe suprafața pietrei, cu munci diversificate și mereu reunite, cu lumina mângâind și răcorind sufletele noastre înciudate, nesățioase, neliniștite. Să se audă cântecul nostru, terorizat de imperfecțiune, strădania lui sporită și sublimă, desfințând moartea, să se audă fără false preliști, alungând disprețul și spurcată ură meschină. Fericit că la capătul culoarului
începe speranța grădinii. Cântecul nostru, descântecul nostru, cântul, descântul, nemuritoarea iubire.